Republica Moldova a înregistrat în ultimii ani creșteri semnificative a interesului pentru energia regenerabilă, în special pentru mecanismul de contorizare netă. Tot mai des energia regenerabilă este folosită în domeniul agriculturii. Ruslan Jubârcă are o livadă plantată pe 50 de hectare de pământ în satul Corleteni din raionul Rășcani. Pentru a uda copacii, acesta a decis să instaleze o stație de filtrare cu osmoză inversă. Așa cum stația consumă multă energie, a instalat și panouri fotovoltaice pentru a economisi la factură. Am avut nevoie de o stație de filtrare cu osmosă invers. Instalând stația aceasta, ea are un consum mare de energie. Am venit la ca rezultat. Când am văzut plețele lunare care se dedicau la 40.000 de lei, ca să instalăm panouri fotovoltaice. Tot ce producem este la moment gratis, adică noi cât producem, o dăm rețea, atât și folosim. Adică toată energia o și economisim. Pentru că are o roadă bogată în livadă, antreprenorul a decis să deschidă și 11 camere frigorifice, care la fel vor fi alimentate din energia panourilor fotovoltaice. Frigiderul a costat mai ieftin acum, de-am peste un an, adică la în jur de 1 milion de lei, adică în jumătate, practic. Eu cred că nu o să fie de ajuns ceea ce am instalat noi, dar oricum suntem în limita care nouă ne permite legea. Oamenii care muncesc în livadă spun că instalarea panourilor fotovoltaice e o idee foarte bună, încât prin intermediul lor se economisește energie. Ideea e bună, de ce? E normal. Le trebuie, dacă e uscat, ploaie, nu aia pilii ude, ca nici. Că altfel n-ar să crească, nici mai rău nici copacul. Așa, deale le dau și merge tot. Ужень берется с государства, как своя собственная. Насос качает воду электрически. Вот и капельница, вода. Если бы были деньги, тоже можно и для себя купить. Specialiștii susțin că cel mai mare beneficiu pentru antreprenorii agricoli care folosesc energie regenerabilă este reducerea costurilor. Antreprenorii agricoli își asigură și reduc vulnerabilitatea la variația prețurilor la energie electrică, care este în mare parte procurată din exterior. Acest lucru cumva le permite pe viitor să-și dezvolte un model de afaceri care să fie mai puțin dependent de către piață, da, de către energia care este procurată pe piață. În plus, se alinează la tendințele europene, la tendințele naționale de a consuma energie verde, de a dezvolta afaceri ecologice care se bazează pe consumul de energie verde. Panourile fotovoltaice instalate generează în medie pe perioada unui an aproximativ 1200 de kW.